și salut pe următorul nostru invitat, care repede, acum câteva secunde înainte să intrăm în direct, a ajuns la noi. Este vorba despre Radu Dumbrav, artist plastic, pe care îl aștept și l-am așteptat și îl aștept întotdeauna cu mare plăcere. Radu, salutare! Bună, Doina, bună! Îmi pare bine că ai ajuns. Te-ai pricopsit și tu cu un ambuteiaj pe cap? Da, însă eu am prevăzut lucrul ăsta, așa că eu am făcut așa ca să ajung la timp, după cum vedeți. Da, ești la timp. Da. Radu, ce mai faci în primul rând? Spune-mi despre tine. Pe unde ai călătorit? De unde ai revenit? Deci, eu am revenit din Aruba. E o insulă lângă Venezuela, partea insulor Caraibe. Însă, înainte de asta, eu am călătorit cu lucru, iarăși. Tallinn, Chișinău, Belgia. Apropo, luna trecută, luna octombrie, începutul lunii octombrie, am fost în Belgia pentru a face și acolo un proiect. La moment sunt revenit în Chișinău și iarăși continui cu proiectele, mergem mai departe. Cum a fost în Aruba? Foarte cald. Foarte cald. Deci acolo e cald și zi și noapte și a fost așa o atmosferă foarte, foarte caldă, foarte interesantă, lume interesantă, loc interesant, loc nou, tropical, aș spune eu. Și am primit o plăcere la maxim de la asta. Cred că m-am încărcat așa cu multă energie de acolo ca să vin acasă și să aduc mai mult soare la noi în Chișinău. Ești și bronzat un pic. Un da, pic. Nu da, tare, dar un pic da. Un pic da. Deci prin drept de bronză, apropo. Cât ai stat acolo? În Aruba 3 săptămâni, în Belgia o săptămână. Și de ce ai ales anume Aruba? Că e chiar e deosebit, așa, e exotic. Da. Și e și departe, ai zis că e aproape de Venezuela? Da, așa este. 9 ore. 9 ore de zbor până acolo. Eu, de fapt, am mers la careva cursuri de perfecționare. Și anume asta se face doar acolo. Și deja așa s-a combinat una cu alta. Și studiile, și călătorie, și oameni noi, și relații noi, și prieteni noi, și ceea ce mă bucur foarte mult. Ce limbă se vorbește acolo? Engleză și olandeză. Și olandeză. Olandeză, da. Interesant. Da. Da, apropo, un loc foarte interesant. Chiar recomand cei care doresc să călătorească acolo, eu chiar recomand. În Aruba. Da. Sună bine. Da. Eu am văzut pe Facebook, adevărat, am văzut de fapt pe Facebook că tu ai postat. Ai dezvăluit locul unde da. Te afli. Am da. Văzut câteva postări. Da, așa este. Ce ai mâncat gustos acolo? Eu nu pot să nu întreb despre mâncare. Mie mi se pare că gastronomia este un mod perfect de a cunoaște o cultură. Da, deci mâncare normală, foarte bine combinată, deci, aș spune, o salată cu carne, deci foarte bine, o rațiune foarte bine pusă la punct. Bine pus la punct da? Și da, deci eram permanent sătul, ceea ce pentru mine e foarte important. De altfel, nici nu pot nici să lucrez, nici să comunic cu oameni. Deci, dacă ți-e foame? Da, sigur, da. Trebuie mai întâi eu să fiu ok, după care putem să faci și alte lucruri. Astăzi, acum ești... Eu roșu, da, tot ok. Ești da. Sătul, ai reușit să mănânci înainte. Da, da, da. Bun, Radu, voiam să te întreb un pic despre lucrările pe care le-ai realizat în ultima vreme și să ne amintim împreună despre faptul că ultima dată când ne-am văzut tot aici în studio, noi atunci am vorbit în mod special despre o lucrare pe care tu ai realizat-o în Estonia. În Estonia, așa da, este. Și era luna. Vorba despre o lună, o da. Lună enormă pe un perete dintr-o casă din Tallinn, nu? Da, da, așa este, da, e dreptate. Și atunci eu te tot întrebam, da, cine te-a invitat, da, cum, da, așa, da, cât timp ți-a luat? Și știu că luna aceea a avut succes la public. Foarte mare, foarte mare. Eu chiar recent chiar am scos și cărți poștale. Eu nu mi-am imaginat că eu o să tipăresc cărți poștale cu asta. Eu am tipărit special pentru a pleca cu Elena Ruba și acolo împărțăm la persoane, la prieteni care eu m-am întâlnit și chiar erau foarte bucuroși. De ce crezi că, iată, anumite lucrări ajung atât de ușor și pătrund atât de repede în sufletul oamenilor? Pentru că sunt făcute cu suflet. Și sufletul de pus acolo ajunge la sufletul oamenilor. Pentru că ele se înțeleg una cu alta. O lucrare tehnică bine realizată în sfera suflet, ele nu o să ajungă la persoană. Pentru că sufletul, emoțiile cele care sunt investite în lucrare, ele rămân cu oamenii în permanență. Și asta își creează schimbarea la noi în suflet. În Belgia, da. Ce ai pictat? La ce ai lucrat? Deci eu acolo am fost invitat de către o familie. Am primit cu cea mai mare plăcere invitația și m-am bucurat să ajung acolo pentru că deci e o țară nouă pentru mine. Asta e numărul unu. Plus la asta mi s-a părut foarte interesantă idee pe care mi s-a propus să o realizez. Deci este vorba de o bucătărie. Este un spațiu nu foarte mare și nici nu foarte mic. Respectiv spațiul ăsta cumva de jucat cu el în așa fel, că el să fie și mai mare spațiu. Respectiv, s-au pictat careva blocuri care merg în perspectivă în sus. Și uitându-te înainte, de fapt, privești în sus.
Și o idee foarte interesantă, ceea ce mie mi-a plăcut foarte mult. Și da. Procesul, și comunicarea, și tot absolut. Și rezultatul, eu sunt foarte mulțumit de rezultat care a ieșit. Cred că vedem imaginea da. Acum de pe... Așa este, da, de deci asta. De da, pe șantierul de lucru, vreau să da, zic. Da, de pe șantierul de lucru, da. Deci este, ceea ce noi vedem acum e pictura, însăși pictura. Eu la un moment dat vorbeam cu fratele, fratele m-a telefonat și mă întreabă unde ești. Și iertam imaginea și eu lucrez că eu sunt afară. După care eu m-am îndepărtat de la lucrare și au văzut de fapt că este pictura acolo. Wow. Da. Ideea a fost a familiei? Da. Da. Da, a fost a familiei. Ei și-au dorit da, locuri, clădiri. Exact, exact, ei și-au dorit asta. Una, deci ei s-au gândit foarte bine ceea ce doresc, deci ei m-au încă în vedere pe mine, cam, cred, o jumătate de an. Ce interesant, deci ca să înțeleagă toată lumea. Da. O familie din Belgia, din ce da. Oraș? Jurbiz, aproape de Bruxelles. Așa. Da. Te găsește cumva pe internet, probabil, da. Pe da. Net. Da, au văzut lucrările tale și au zis, noi da. Vrem ca Radu da. Să vină la noi da. Și să ne înfrumusețeze casa. Da. Da, pentru asta eu și sunt, ca să ajut oamenii să aduc și mai mult frumos în spațiul unde ei locuiesc, ca ei respectiv după asta să inspire și să primească plăcere de la casa unde ei locuiesc, să simtă bine acolo și să fie interesant și plină de artă. Cât timp ți-a luat această lucrare? 4 zile. Deci... Da, deci eu n-aș spune că foarte repede și mult și plus la asta a fost tot procesul de curs într-o atmosferă foarte relaxantă, cu o comunicare foarte productivă, foarte constructivă. Eu am rămas foarte mulțumit. Și anume din considerentul ăsta, pentru că mi-a plăcut foarte mult procesul de lucru, pentru asta și-am mers acolo. Tu lucrezi de dimineață până seara? Da. Ai... Da. Da, începând 9-10 și terminând cu 7-8 independență de timp de lumină de afară. Dacă lumina e mult, respectiv seara lucrez mai mult. Foarte mult lucrez cu lumină de zi. Asta e foarte important. Și poți să ne povestești un pic mai multe despre familia aceasta din care te-a găzduit? Tu ai și stat acolo la ei? Da, ai locuit sigur, acolo? Sigur, da. Deci este familia de Molo. Ah, este familia da, de Molo. Da, mai mulți ani. Și eu am bucurat să întâlnesc o familie foarte faină, foarte interesantă. Ei deja au casă acolo. Și respectiv mi-a părut bine să cunosc pe cineva de psihotare de-ai noștri. Radu, dar pentru tine ca da. Artist... Nu e cumva, nu-ți dă o senzație de restricționare atunci când ai asemenea solicitări din partea cuiva? Nu te simți un pic, nu știu, că nu poți face cum vrei tu și ce vrei tu? Trebuie să ții cont de preferințele oamenilor. Desigur. Deci, uite, sunt câteva momente. Deci, este pictor care creează și este pictor care execută. Eu le combin pe ambele. Însă e foarte important că atunci când cineva vine la mine cu o idee, e foarte important și mie să-mi placă ideea aceea, că eu pot să o realizez. Pentru că sunt foarte multe idei pe care eu, pur și simplu, nu le accept. Indiferent de cât mie mi se plătește, pentru că știu că eu n-am să pot să ajut omul acela. Respectiv, o lucrare. De exemplu, Luna, iarăși, noi am creat împreună, da. Și mai sunt idei care persoanele au venit și noi cumva eram pe aceeași lungime de undă. Și asta e foarte important. Și reieșind din asta, când noi suntem în aceeași lungime de undă, noi am putut să creăm ceva nou. Pentru că eu deja din experiența mea, deja am văzut ce îmi place, ce nu-mi place, unde eu pot să mă manifest total, unde nu. Și dacă mie îmi place ideea, chiar dacă asta nu e ideea care eu am propus-o, în schimb, pare interesantă. Cel puțin trebuie să fie interesantă pentru noi. Și atunci noi o să facem ceva foarte frumos, adică eu vorbesc de mine. Urmărești traseul lucrărilor tale pentru că se și cumpără. Ceea ce realizezi tu, nu? Am văzut ceva despre o lucrare de ta care a fost vândută undeva peste hotare? Da, deci ceea ce fac eu pe perete, deci asta și este vândut. Da. Însă, da, dacă să-mi aduc aminte, dacă mă ajut și tu cumva ca să înțeleg despre ce lucrare înseamnă mea, că am văzut eu ceva mai posibil. De mult, ceva undeva. Posibil, da, posibil, așa? Pentru că multe lucrări au plecat peste hotare. Multe asta lucrări. Zic. Chiar și la noi sunt care în colecții private, care de ale mele, da, și psihotare la fel. Însă, la sigur că sunt. Sunt. Tu cunoști, mie asta mi se pare curios, știi? Dacă, dacă un artist știe în casa cui sau la cine se află lucrările sale. Eu știu lucrările mele care eu le-am făcut personal. Personal în casa omului. Și, da, și eu cunosc, țin minte fiecare parte a lucrării pe care eu fac, fiecare unghi. Pentru că eu acolo las maximum bine, frumos fie.
și mie mi-e cunoscut fiecare unghie, adică asta e, asta cred că trebuie să fie la om. Aceste lucrări ale tale, Radu, au nevoie de o anumită reîmprospătare odată la câțiva ani sau nu? Împrospătare nu, însă atâta timp cât e lucrat bine de punct de vedere tehnic, unul e pregătit pe retele, a doilea e foarte bine executat tehnic și a treilea e conservată cu ceva. Un lac sau o altă soluție care ulterior, chiar dacă o să fie ceva pe ea, spunem așa, careva impurități, corpul străin, da, spune eu, praf sau altceva, atunci noi putem foarte bine să o ștergem. În cazul ăsta nu. Pentru că el deja, după ce e conservată cu un strat de protecție, gata, el nu se mai intervine cu vopsea absolut deloc. Deci trebuie să ștearsă din nou, șlefuită și după cariera pictată. Tu ți închipui așa, ți imaginezi cum o să arate... De exemplu, luna aceea, mă întorc la luna aceea din casa aceea din Tallinn. Da. Îți imaginezi sau ai așa gânduri despre cine o să mai trăiască în casa aceea? Câți ani, efectiv, câți zeci de ani o să trăiască lucrarea aceea? Și cine o să mai vadă luna aceea? Adică mi se pare ceva aproape mistic, știi? Da. Apropo, ai dat o idee foarte bună. Chiar nu m-am gândit la chestia asta. Însă știu că lucrarea o să țină 10-20 de ani, că o să fie acolo. Să fie acolo. Și cred că copiii ăștia care eu i-am văzut mici, a familiei date, ei o să crească mare. O să crească mare și tot o să uite și cumva o să schimbe din generație în generație. Însă lucrarea o să fie. Eu sunt și știu că lucrarea o să fie mult timp acolo. Cred că o să vadă și nepoții și trăinepoții în lucrarea aceea. Ce frumos! Și da. Odată cu lucrarea rămâne și o bucățică din tine acolo. Desigur. Rămâne și asta rămâne chiar dacă lucrarea nu o să mai fie, dar rămâne emoțiile, sentimentele pe care noi le-am sunțat împreună acolo. Și asta e și scopul artei. Că să ne îmbogățească în punct de vedere emoțional, să ne ridici pe noi în estetică, să ne facem noi să ne simțăm bine. Unde mai pleci în timpul apropiat? La moment sunt în Chișinău. Întotdeauna când te întreb asta, Radu, că eu știu, eu țin minte, că te întreb și ce o să mai faci, unde te mai duci, tu întotdeauna zici. Deocamdată în Chișinău și apoi peste 3 săptămâni văd postare pe Facebook, undeva departe. Da, deci urmează să fac careva iarăși proiecte în Tallinn, să mă reîntorc încolo și deja posibil după anul nou să plec în state cu careva proiecte iarăși. Pictură murală? Pictură murală, da. Sau pictură pe exterior sau pe interior. Deci eu le combin pe ambele. Atât pentru publicul larg, cât și pentru publicul privat. Deci exclusiv doar pentru ei. Radu, în ce se măsoară picturile tale? Câți metri pătrați de artă ai creat în lumea asta? Ai calculat vreodată așa ceva? Da, deci eu am calculat doi în anul trecut. Anul trecut, cam undeva exact un an în urmă. Deci era vorba de 3000 de metri pătrați. Total, în lucrările în care eu m-am implicat, lucrări private, deci ale mele personale, suprafața aceasta deci pictată de mine personal. Deci chiar dacă un proiect are 600 de metri, eu am pictat 400 de metri doar. Și atât luând în calcul tot volumul de lucruri pe care eu l-am făcut, deci 3000 de metri pătrați. Asta a fost anul trecut. Anul ăsta cred că mai mult, s-a mai adăugat acolo, cred că 50-100, la sigur că este. Într-o bună zi, toată lumea o să fie acoperită de... Sigur, lumea n-are încotro, adică da. doar așa. Doar să găsești locuri potrivite și bune. Da, locuri potrivite și oameni potriviți, asta e foarte important. Radu, dar în Chișinău, în ce zonă, în ce parte a orașului, pe ce clădire din oraș... ai vedea o lucrare de-a ta? O lucrare de-a mea aș vedea pe bulevardul Ștefan cel Mare, intersecția strada Ismail. Deci acolo sunt câțiva pereți, unde au acces foarte multă lume. Atât publicul de la noi, oaspeții Chișinăului și oaspeții Moldovei. Deci acolo un public foarte larg. Respectiv, eu am învins că acolo să fac o lucrare. Mai devreme să mă trezesc, dar asta o să fie devreme. Așa că o să apară ceva nou. Ar fi un punct strategic. Sigur. Important. Sigur, da. Eu cred că trebuie de gândit și în astfel de, nu doar creativ, dar și strategic de văzut lucrurile. Da. Tu știi, Radu, noi cu ocazia zilei de 14 octombrie, de ziua Chișinăului, de Hramul Chișinăului, am vorbit în emisiune anume despre aspectul ăsta, cum ne putem noi promova și am avut o invitată, doamna Ludmila Andronic, care a venit cu niște idei foarte interesante și a zis că noi trebuie să punem accent pe industriile creative. Exact. Pentru că avem foarte mulți artiști și noi pe asta trebuie să punem accent. Adevărat. Și artiștii mereu au fost, sunt și vor fi persoanele care vor să meargă înainte, să spunem, în avangardă.
Deci ei sunt oamenii care creează și noi trebuie pe ei să ținem, că ei screză și noi să ținem să realizeze ideile lor. Și să-i credem, că, și să-i credem că asta trebuie de făcut. Da. Eu da. Te cred când tu spui că acolo, Bulevardul Ștefan cel Mare cu strada Ismail. Mulțumesc. Radu, ce-i face tu la noi în studio? La voi în studio? Da. Eu nu aș adăuga nimic. La moment arată foarte bine și foarte cald, foarte estetic. Mie îmi place foarte bine să mă aflu aici. Ce compliment! Sincer! Da? Ce compliment da, frumos! Da. Dacă Radu a zis că e bine, înseamnă că e bine. Da, da, așa este. Bine. Eu mă combin astăzi foarte bine cu studioul. Și asta și de obicei, adică tot timpul arăți bine. Da, eu mă combin. Sunt una cu studioul. Nu știu dacă e bine sau nu asta. Radu, mulțumim tare mult pentru că ai venit pe la noi. Eu aștept următoarea ta postare pe Facebook, următorul check-in pe Facebook dintr-un colț din lumea asta. Și îți doresc mult succes și să fii bine, oriunde fii. Mulțumesc, Doina. Mersi foarte mult. Mersi tare mult și eu.